Lumea, bine ați venit la un nou video. Astăzi facem o promovare și să-i dăm drumul. O să încep cu canalul Arianei Apopei, care face o treabă super bună, nu știu, mie îmi place foarte mult și ar merita mult mai mulți abonați și mult mai multe like-uri, pentru că face o treabă, din punctul meu de vedere, super bună și merita să-i dați un like, să vă abonați, pentru că, într-adevăr, știu și o cunosc și, nu știu, e un om bun și face niște videouri super, mai ales că acum 7 ore a fost un fel de parada a modei. Mă rog, a prezentat la niște ținute, niște haine și dați-vă să vedeți, să puneți un like, să vă abonați. Și următorul canal este Borta Daniela, doar că este altă fată, o cheamă Carina, doar că a pus contul mamei ei, dar în fine, Borta Daniela, și duceți-vă și acolo să puneți un like, să vă abonați, pentru că la fel fac o treabă super bună. Deci, Ariana Popeș cu Carina, mă rog, o cheamă Borta Daniela și Ariana Popei, fac o treabă super bună și merită multe like-uri și mulți abonați. Dar bineînțeles că și la mine puteți să dați un like, să vă abonați, un share și un subscribe. V-am pupat! Pa!